Salut, sunt Adi de pe tutorialeok.net și o să încerc să vă arăt cum să vă faceți propriul set de brașuri. Creăm un document nou, eu am ales 2500 pe 2500, dimensiuni nici foarte mari, nici foarte mici, color mode grayscale. Ok, acesta fiind documentul pe care o să lucrăm. Dăm un fil, culoarea alb. Photoshop-ul recunoaște culoarea alb ca ceva invizibil, deci atunci când o să ne definim brush-ul, background-ul alb nu o să mai existe, deci nu faceți griji. Brush-ul poate fi atât definit ca atât ca vector, cât și text, cât și imagine, cam ce vreți dumneavoastră. Eu am ales să fac ceva cu pen tool-ul, ceva de la zero, ceva făcut de mine. Poate cu ocazia asta o să învățați să mai vă jucați cu pen tool-ul, cel puțin asta sper eu. Algeți pen tool-ul din meniul din stânga. Scurtarea este P. Opțiunile, observați opțiunile care am ales la pen tool, sunt vitale. Acum am creat layer-ul nostru, eu o să-l numesc brush și o să fac niște raze de soare, să zic. Click, shift click în afara documentului, Ctrl click pe punct ca să mutăm această linie. Eu o să-l fac în afara filei, shift click iară, shift click iară. După cum vedeți, avem un triunghi perfect definit. Click dreapta, make selection, ok. Acum avem o selecție a unui triunghi, deci îi dăm fill, shift F5 și o să-l facem negru. Ok. Acum o să duplicăm acest layer brush. Țineți alt apăsat și îl trageți în dreapta sau în stânga. După cum vedeți, este același brush, numai că l-am mutat eu. Ctrl T pentru a-l muta. Țineți Shift apăsat și trageți în stânga sau în dreapta. Enter. Mai duplicăm o dată, dacă ne permite dimensiunea. Da, eu zic că ne permite. Eu zic că este ok. Eu zic că este de ajuns. Acum ce o să facem, o să-l definim ca brush. Cum o să facem chestia asta? Intrăm în meniu de sus, Edit, Define Brush Preset și scriem aici Brush Test. Acum o să vedeți că dacă deschideți un document nou, vă duceți la Brush Tool. O să-l vedeți exact aici ca dimensiunea care am făcut documentul 2500 pe 2500. După cum vedeți, brush-ul nostru. Eu sper că ați învățat ceva în tutorialul ăsta. Eu sunt Adi, baftă!